Bun găsit, vă spun, în cadrul unei noi ediții a emisiunii VIP Travel. Astăzi vom continua discuția cu doamna Monica Tatoiu. După ce săptămâna trecută ne-a vorbit despre primele sale vacanțe, despre destinațiile preferate de ski, despre Guadalupe, loc exotic unde obișnuiește să meargă an de an, astăzi ne va dezvălui ce alte destinații mai alege. Cel mai frumos loc văzut până acum în lumea asta mare, o insulă mică cât o palmă, dar plină de farmecul creațiilor divine. A scris în urmă câteva ore doamna Tatoiu pe pagina sa de socializare despre Guadalupe, destinație unde își petrece acum vacanța. Cât ne-ar costa câteva zile petrecute în Guadalupe, dar și cum își petrece Monica Tatoiu timpul acolo, ne va spune în minutele următoare. Pare o destinație luxoasă. Și aș vrea să ne spuneți dacă orice om de rând, eu știu, telespectatorii noștri care ne privesc acum, dacă și-ar putea permite. Deci, un calcul. Vorbim de echivalentul unei excursii la Punta Cana. Exact. La Punta Cana, să te duci printr-o firmă de-asta nemțească, te costă vreo 1400-1500 de euro. Aici te costă mai puțin. Deci 605, dar trebuie să-ți faci, trebuie din timp. Eu, de exemplu, noi, de exemplu, excursia din Guadalupe am făcut-o în ianuarie, cum ne-am întors anul trecut, în ianuarie era plătit, aranjat, ne-am împrietenit și cu proprietari. Deci, de ce te costă 650 avionul, drumul, și după care mâncarea e mai ieftină, că la noi cu 24% TVA te omoară, da? Acolo te duci la piață și îți cumperi fructe, legume. În costul, cât ne costă pe noi? Ne costă 250 de euro pe noapte, 8 locuri în vilă. Vila, deci 250 împărțit la 8 înseamnă 30 de euro de persoană pe noapte. Păi mult? Nu. Păi cât te costă aici la 3 stele, da? Și în asta e așa, piscină, marea în față, două caiace cu care te duci dimineața să faci snorkeling, femeia de serviciu care vine o dată la două zile și îți spală, îți curăță așa, jacuzzi și o bucătărie utilată cu tot ce trebuie, cu frigidere, cu tot. Da? Deci 30 ori, 250 de euro te costă cazarea. Dacă, după care mâncarea te costă cum te costă și aici. Nu e mare diferență, că nu te duci la lux. Că noi, de exemplu, mergem, iar are un Carrefour foarte mare și bine utilat, pac, facem vreo 5 coșuri, avem niște frigidere de-astea mari și avem un prieten care e constanțean și de dimineața până seara el ne face salate, ne face pește și seara mai mergem pe malul mării la căsuțe de-astea care au 4-5 mese, cântă muzică de-asta în Caraibe, bem câte un tipanci odată. Nu, deci nu e, e echivalent sau mai puțin, depinde de ce standard vrei. Deci dacă vrei să mănânci de dimineața până seara alături de la all inclusiv, cum spune și Uniunea Europeană acum, dar, iar Revelionul, vreau să vă spun că ne-am făcut Revelionul acum 2 luni de zile. Plecăm în Martinica, puțin mai la sud, da? Ne costă, am văzut o ofertă, super ofertă, 50% discount de la Paris pentru o destinație de-asta mai spre nord, Barbados, nu știu, 1950. Pe noi ne costă inclusiv noaptea de Revelion, inclusiv Dacia noastră, că noi numai cu Dacia închiriem în Franța. E Dacia aia care are, Dacia aia Break, Sandero se numește, da? Nu mai știu cum. Sau Dacia. Da, sau Dacia Duster, da. Tot parcul de unde închiriem noi sunt numai Dacia, niște Dacia albe. Și în Martinica acum, cu 12 zile, cu drum, cu tot așa am închiriat niște bungalouri într-o plantație, mergem 7 oameni, ne-a costat 1550, cu noaptea de Revelion care e 99 de euro. Deci nu e scump. Practic prețul e acceptabil. Și mic dejun inclus și micul dejun e acolo cu
inclusiv cu pipanciu, de, ca la noi, la, ca la noi Maramureș cu țui, ca la ei e cu romul de dimineață. Deci nu e scump, dar nu este, nu, eu nu ies din costum de baie, chiar acum îmi făceam valiza, am trei rochii cât mă duc la pâine și așa, două rochii de astea vaporoase când o mai merge să mâncăm, au, au un local cu homari foarte bun, dar nu, odată merge. Și în rest am niște costume de baie vreo șapte și o, de-astea de, mă leg, oriunde te duci. Toată lumea e așa, deci nu este... Nu vin paparații după dumneavoastră și acolo. Paparații. Deci acolo, acolo nu știi, la un moment dat, nu mai știu cu cine, cu ne-am întâlnit cu un actor mare, cu nevastă, să fiu, eu și chioară, eu nu văd bine la distanță. Și prietena mea îmi spune, zice, uite, bă, nu mai știu cine erau, dar nu-i vezi, deci nu, nimeni nu face pe nebunul, nimeni. În zona, noi stăm chiar vis-a-vis de clubul de golf și acolo mai sunt de ăștia, îi vezi după cât sunt de slabi. Deci la, că dacă vrei să-ți dai seama din ce categorie de, de conturi bancare face parte persoana, te uiți la, la ei în Occident, oamenii care sunt foarte bogați au și un aspect. Adică numai la noi este ăștia. Aș vrea să ne mai vorbiți acum și despre alte destinații de, de vacanță. Aha, care deci v-au... Sunt, deci Caraibele, după care am făcut, am fost într-o excursie superbă pe care o recomand, tot așa, făcută, făcută de noi pe internet. București, Paris, Paris, Buenos Aires. Trei zile în Buenos Aires, cu o zi în delta fluviului Tigre. O zi la Montevideo, că este 30 de minute transferul, traversez practic golful. După care am coborât la Ushuaia, e cu liniile argentiniene care sunt foarte bune. Am stat în Ushuaia, asta a fost într-un ianuarie, acum vreo 4-5 ani de zile. Genial! Și de acolo, de la Ushuaia, pleacă, dacă ai mai mult timp și ești ITist și lucrezi de pe laptop, poți să faci. Ne-am întâlnit cu doi români, de asta mi-a venit ideea. Doi români ITiști care veniseră din, din Antarctica, că de acolo pleacă vasele spre Antarctica. Un dus întors, o excursie ține cam vreo 7-8 zile. Mergi pe banchize. După care am luat, am fost, am văzut strâmtoarea Beagle, superb acolo unde, nu știu dacă s-a încheiat armistițiul între Chile și Argentina, se bat acolo de multă vreme, dar sunt balene, delfini, e nebunie cât e de frumos, e, e tot așa o natură extraordinar de, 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 de ofertantă. După care ne-am urcat pe Marea Australis, numărul 2, Marea Australis numărul 2. Și am făcut 3 nopți, 4 zile, am făcut strâmtoarea Magellan și am văzut tot ghețarii aia care te, te duce să-i vezi, cu, te dă jos în bărci din alea de cauciuc și te duci și să asculți gheața, cum se rupe. Este fascinant. După care am fost pe insula Santa Maddalena, 60.000 de pinguini, care sunt superbi și drăguți și deștepți. Și, de exemplu, pinguinul, nu știu dacă știți, el are casa aici și aici e marea, da? El nu merge nici așa, nici așa. El merge pe aceeași linie toată viața. Dacă tu stai pe linia lui de mers la apă, se oprește lângă tine și se uită la tine că ești ceva și așteaptă să pleci de acolo. Este, am, am un film foarte frumos. Mi se pare că și că botezatul a fost acum vreo 2 ani de zile, tot pe, dar nu știu dacă a fost cu Marea Australis 2. De ce Marea Australis 2? Pentru că Marea Australis 2 are cea mai mare rezervă de vinuri bune argentiniene și de la prânz și seara pot să testez tot ce produce. Are, are un bucătar la nota 10. Mâncarea foarte bună, nu cum e pe cruzurile astea americane, care îți dau mâncare înghețată acum în altă eră. Așa. Și până ne-am ajuns la Punta Arenas. Punta Arenas este superb. Punta Arenas trebuie vizitat de români, pentru că la Punta Arenas există istoria unui român care a împușcat jumate din indigenii de acolo, pe vremea când se credea regele regiunii. Dar era de origine maghiară. Venit din Transilvania.
E foarte haios, pentru că chiar asta am făcut. Am încercat să le explic că într-o anumită perioadă Transilvania n-a fost chiar numai românească, a mai avut și niște influențe. Și domnul ăla are și un nume, Pal, nu mai știu cum îl cheamă. După urmă, de la Punta Arenas am urcat la Santiago de Chile, foarte frumos, dar puțin prea multă civilizație chinezească. Deci chinezii, pentru că în sudul continentului american, sudul Americii de Sud, sunt Argentina, Uruguay, Paraguay, Chile, n-au avut negri, n-au avut plantații pe care să lucreze sclavi și e mult mai aproape de civilizația europeană decât partea de nord. Și Chile e și țară catolică și, pe urmă, foarte de dreapta, mi-a plăcut de ei. Pe urmă am văzut Valparaiso, unde au debarcat trupele când l-au executat pe Allende. Eu sunt de dreapta, deci eu am mers pe urmele mișcării care a pus ordine și disciplină și Chile este statul care a avut cea mai mare creștere în perioada în care Argentina a avut problemele cu fondul monetar și au intrat în incapacitate de plată. Acum vreo, mi se pare, 10-15 ani mai. Deci superb. Și de acolo am... Dar o altă zonă foarte frumoasă este Iguazu. Deci dacă ai timp, toată zona aia se poate face cam în 3 săptămâni. De la Montevideo am făcut noi un tur, dar n-am găsit cu cine să mergem. Că marea problemă este dacă ai bani, n-ai timp. Și dacă ai timp, n-ai bani. E foarte greu să pui, nu poți să pleci în excursiile astea cum le facem noi. Eu cu tatăl, eu că nebunim, ne luăm de păr. Deci trebuie să mergem o gașcă care să, fiecare să vadă altceva și să... Când ne întâlnim seara la restaurant și bem, zice, ai văzut aia? Și fiecare vine cu ce a reflectat el din ce au văzut. Și atunci este, de fapt, o a doua vizionare a locului prin ochii celuilalt. De asta e foarte important să se plece. M-am gândit la un moment dat că mi-ar place să fac o chestie, să fac niște excursii din astea și să le pun pe internet, numai că pe internet prietenii mei sunt toți tineri și intelectuali și n-au bani. Da, asta s-ar putea face, să fac niște pachete, pentru că noi dacă am văzut toată lumea, știm în Buenos Aires unde mergi să mănânci, că unde să te duci să-ți cumperi, eu știu toate magazinele, de exemplu, eu merg de 2 ori pe an la shopping la New York, știu magazinele de vintage din New York. De ce acolo? Pentru că sunt cele mai ieftine. Pentru că și de cea mai bună calitate. Vintage înseamnă anii 60, 70, 80, da? În perioada respectivă, America a fost în perioada ei de mare glorie financiară. Oamenii au acumulat foarte mult. Și atunci, produsele vintage din America sunt ieftine și de foarte bună calitate. Vine Europa. Europa în anii 60 își revenea după război. Nu era... Deci, calitatea vintage-ului european depinde de puterea financiară la momentul respectiv, care era foarte joasă. Deci, inclusiv la Londra, în Notting Hill, e Notting, nu mai știu, e filmul. Da. Și acolo sunt dar fetele noastre care vând vintage în România, de acolo, acolo se duc. Sunt scumpe. Am fost la Florența, tot așa, sunt scumpe, sunt cam cu 40-50% mai scumpe decât în America. În America, dacă ieși din New York, New York a devenit scump pentru că toți europenii se duc acolo că știu. Dar eu am descoperit trei magazine beton, între 20 și 40 de euro, 50 de euro capă de blană, de nurcă, de mers la operă din anii 60. Genial. Dar ai ieșit din New York, te-ai dus în Long Island, în toate sătucele alea unde stau milionarii sau bătrânii care au fost odată milionari sau foarte potenți financiari în anii 60. Și acolo, pe lângă biserici, de la Limoges cu 10 dolari, la seturi de ceai, maisenuri semnate, făcute special pentru că vezi numele proprietarului, 10-20 de dolari.
asta îți trebuie o mașină și doi sau trei prieteni, că nu te duci singur. Că când intri într-o munte asta, fiecare găsește câte o comoară. Și atunci e ca și febra aurului. Febra vintage-ului, am reușit să contaminez vreo trei prietene de ale mele care își cumpărau numai după Calea Victoriei. Și deci New York-ul și împrejurimile, în toată porțiunea dintre New York și Boston, toate satele alea au câte un magazin vintage pe lângă biserică, care este o comoară. Care este orașul care vă place cel mai mult? E o tendință ca românii să aleagă Paris, Roma... Parisul e mizerabil, Parisul e murdar, e plin de agresiv. E oraș turistic. Știi ce mi-a plăcut? În Europa, Reims-ul. Deci, Reims... Nu, Reims sau Rouen. Unde a fost arsă pe rug Ioana d'Arc? La Rouen, cred că. Unde e și catedrala. E la 60 de kilometri de Paris. E cel mai frumos și tot loc, pentru că marii pictori ai Franței au locuit în împrejurimile Rouenului. Are și niște magazine vintage excepționale. Are și un parlament acolo. Am făcut un tour. Am plecat de la Paris, Chartres, Poitiers, m-am dus până la Rochelle, am urcat în Bretagna, Cherbourg, am mers la Le Havre și ne-am întors. Cred că Rouen era. Și în Rouen există cel mai vechi restaurant din Europa. Dinainte de a fi arsă Ioana d'Arc. Și este la 1375, am mâncat acolo. Nu e scump. Dar dacă vrei să înțelegi ce înseamnă Franța, acolo poți să simți. Pentru că în momentul în care eu am încercat, mi-a scos o masă afară, că eu vreau să fumez. Și mi-a scos masa și chelnării impecabil cu managerul de restaurant. Și nu foarte scump. Și mi-a spus, când am încercat să-mi aprind țigara între mese, afară, a venit la mine și a spus, pentru a degusta mâncarea noastră foarte bună, vă rog să lăsați fumatul pentru la sfârșit. M-am simțit că ca și când mi-aș da mama două palme. Deci, este civilizația încă, e un oraș de provincie, dar cu fiecare femeie de pe stradă poate să fie un model de cum s-ar trebui să te îmbraci. Mie îmi place Franța. Rouenul e frumos, îmi place Villefranche-sur-Mer în sud, unde este de la Nisa, când ieși din Nisa, imediat e primul oraș. Port de la Dars, mie mi se pare o minunăție, dar are un hotel de două stele, noi acolo stăm. Nu stă, Nisa e mizerabilă. Cannes este pentru americanii ăștia care vorbesc tare, mănâncă numai prostii, salată Caesar. Noi... Îmi place, deci Villefranche-sur-Mer, hotel de la Dars, două stele, e recepționera, e româncă. Te deschizi geamul dimineața și vezi marea și nu auzi nicio limbă străină, nu sunt japonezi, chinezi care filmează, fotografiază. Mâncarea foarte bună în portul ăla de la Villefranche-sur-Mer. Îmi place Beaulieu-sur-Mer cu cea mai bună mâncare. Se numește African Queen, restaurantul. Bun. Și mai este La Turbie. La Turbie este reședința de vară a casei regale de Monaco, chiar deasupra de Monaco, unde intri pe autostradă. Și acolo este, în mijlocul lui La Turbie, este un restaurant, o braserie, unde se mănâncă. Acolo mănâncă francezilor. Dar trebuie să stai la coadă, nu poți face rezervare. Și se mănâncă cu 20-25 de dolari meniu, dar... O să o bucur cum nu mănânci nici în Italia. Și, deci asta în Franța. Germania nu prea îmi place. E prea rece, din punctul meu de vedere. Îmi place Viena. Dar, la fel, Viena, în Viena mă simt strivită de corectitudinea. Mă simt încorsetată. Nu mă... Și îmi place Bruxelles.
Da, Bruxelles, partea aceea de la între Avenue de Louis, aia, partea boemă, și șosiuri de Waterloo. Sunt acolo niște străduțe cu restaurante asiatice, cu vintage-uri, cu magazinele Dot, pe care le găsești numai la Bruxelles, unde găsești. Sunt paradisuri pentru persoanele care știu să caute calitate și nu se uită și nu sunt dispuse să dea prețuri exorbitante. Îmi place Bruxelles foarte mult și îmi place să mâncarea de la Bruxelles este extraordinară. Și îmi place Stockholm. Stockholm e un oraș foarte frumos. Dar Stockholm trebuie să-l vezi între iunie și septembrie. Anul ăsta a fost bine. Ce mai îmi place? Din Italia îmi place Torri del Benaco. Deci cum e Lago di Garda, e Garda aici, Verona, astea sunt turistice. Și urci în sus spre Riva, care este unde veneau nemții prin anii 60. Ei nu mergeau la mare, mergeau la Lago di Garda. Sunt foarte mulți nemți acolo. Și deci este o localitate unde există palatul, unde a stat Churchill pe vremuri. Și la nord este Torri del Benaco, care are muntele, se prăbușește muntele peste... E o chestie mică de tot. Și priveliștea este extraordinară și oamenii sunt minunați. Deci Torri del Benaco, la Garda, îmi place Florența. Deci din Italia, cel mai frumos oraș, din punctul meu de vedere, e Florența. Dar nu Florența aia, nu orașul. Noi, de câte ori mergem undeva la niște castele. Marcheza se numește castelul unde studiu. E chiar lângă mall-ul cu designeri. Deci ieși spre nord, spre autostrada, spre nord, spre cum se numește? Spre Veneția prima. Nu mai știu, o să-mi amintesc. Deci ieși spre nordul Florenței și este un mare mall cu designeri, nu mai știu cu B, parcă se numește, și lângă este un munte unde este o locație de asta de 4-5 stele, când au reduceri mergem noi, martie și septembrie. Și este un castel, e un palazzo. Și te scoli de dimineață și vezi munții, acolo au stat foarte mulți șefi de state. Și lângă sunt restaurantele de la țară, unde mănânci adevărat, mănânci mâncarea... Nu, eu nu mănânc niciodată nu mănânc în orașele turistice, pentru că e trecis. Doar dacă, de exemplu, la Roma există un restaurant unde m-au dus un prieten al meu care stă de 30 de ani acolo, care are 5 mese cu pătrățele și nu-l nimerești decât că și ei. E numai pentru italieni. Eu întotdeauna... Când mă duc într-o localitate nouă, întotdeauna găsesc un prieten care a fost acolo și care știe și are relații comerciale și mă duc punct ochit, punct lovit. Întrebați înainte. Da! De exemplu, la Viena, cea mai bună locație de mâncat, unde trebuie să faci rezervare cu două zile înainte, e Cantineta di Antinori. Este pe ștrase acolo, pe stânga, în zona cu magazinele de lux, dincolo de centru, și deci există doar 4 restaurante Cantineta di Antinori. Unul este la Florența. Familia Antinori a cumpărat în România multe hectare de vie și vor să producă, ei sunt cu asta se ocupă, cu vin. Se găsește și la noi, și alb și roșu. Antinori, deci acolo la Florența e unul chiar în Palazzo al familiei, unde se găsesc 3 feluri de mâncare. Asta e o chestie pe care ar trebui să o învățăm și noi. Te duci, vreau să mănânc sarmale, mă duc numai într-o locație unde sunt cele mai bune. Vreau să mănânc jumări sau ce e național. La Viena, unde este excepțional, la Zürich, la fel, și la Moscova. Sunt 4 restaurante, dar cel de la Viena e cel mai bun. La Moscova n-am fost. Sunt destinații pe care v-ați dori să le vedeți și unde nu ați ajuns până acum? Vreau să mă duc într-un loc, dar soțul meu nu vrea să vină cu mine. A zis că e o prostie să ne zburăm până acolo. Știți că există în Oceanul Pacific insulele Aleutine.
fost o prietenă de-a mea și mi-a povestit fantastic. Prin insulele Aleutine trece meridianul care desparte ziua de ieri de ziua de astăzi. După acolo trece. Și senzația, cum stai la Greenwich, unde e meridianul care desparte ora, unde e ora 12, în insulele Aleutine ai senzația tangibilă a timpului, care este formulat de om. Deci stai cu piciorul în ziua de ieri și cu celălalt picior în ziua de mâine. Este, trebuie să fie fantastic. E la nord, se zboară, se merge până în Alaska și din Alaska se ia avionul 3 ore, 4 ore și zbor până acolo. E ceva frumos. Mi-aș dori să merg în Noua Zeelandă. N-am fost în Noua Zeelandă. Dar din cauza faptului că copilul meu avea vacanțele și tot depindea de vacanțele lui, dar anul viitor, probabil că asta o să facem. Și aș vrea să mă duc în Antarctica, dar pentru asta trebuie să mai mergem o dată în Ushuaia. Dar soțul meu a zis, ce să ne mai ducem, că vedem niște zăpadă, mergem la munte și vedem zăpadă. E altceva. Și cel mai frumos loc din lume, după părerea mea, este Butchard's Garden, insula Victoria, în luna mai. Să te duci să vezi. Deci se zboară până la Vancouver, de la Paris, se ia vaporul și se merge în insula Victoria, care e cea mai frumoasă de ziua reginei Victoria. Și acolo, soția guvernatorului, acum vreo 100 de ani, sau familia Butchard, a făcut din toată insula, este o grădină care e înflorită în mai. Este o minune, una din minunile acestei planete. Dacă puteți, și nu e foarte scump, se zboară tot așa, tot cu Air France are oferte pentru Vancouver. Și Canada nu e scumpă. Poate nu știți, Canada e percepută la noi că e o țară friguroasă, nu? Din cauza că la Toronto minus 40 de grade. British Columbia este o zonă foarte bogată, foarte british, mai british decât e Anglia acum, din cauza imigranților. Și este o explozie de flori. Din toată Canada, temperatura cea mai mică iarna este 5 grade și vara cea mai mare temperatură e 29 de grade. Cresc palmieri la Vancouver. Nu vă vine să credeți. Deci și acolo este, pentru emigranți, e cea mai bună decizie dacă vrei să pleci în Canada, nu Montreal și Toronto, care sunt și albii sunt foarte bine văzuți. Doamna Tatăl, eu vă mulțumesc și vă urez vacanță frumoasă și vă mai așteptăm și altă dată. Când vreți să facem un pachet de vacanță sau să și primiți întrebări, îmi trimiteți pe mail și vă dau toate datele, inclusiv transport, mâncare, hoteluri, la cele mai mici prețuri. Cam atât pentru astăzi, până data viitoare când vă invit să fiți alături de noi pentru a urmări o nouă ediție a emisiunii VIP Travel, rămâneți pe Travel Mix. La revedere!